În ultimele luni am tot primit mesaje și am avut foarte multe discuții cu mulți antrenori din țară, dar și din afară, legat de cum să-ți construiești o metodologie de antrenament clară, da? Și care cu adevărat să te ducă în direcția în care tu îți dorești. Și pentru cei care încă nu ați intrat în programul de mentorat sau în programul de coaching, am zis să fac așa un clip mai detaliat legat de ce ar presupune crearea unei metodologii de Mhm. antrenament, astfel încât să aveți măcar pentru început niște întrebări fundamentale la care va trebui cu siguranță voi să răspundeți. Um, Înainte de toate, însă vreau să înțelegeți că o metodologie de antrenament în cadrul unui club este important că ea să aibă loc în cadrul contextului acelui club, da? Și atunci când ne referim la contextul unui club, desigur că în primul rând avem spațiu valoric, da? Adică viziunea, misiunea, valorile, obiective acelui club, da? Și e foarte important ca acest spațiu valoric să fie definit cu claritate și să conțină un nivel ridicat de verticalitate, da, și implementare, pentru că altfel sunt doar niște cuvinte pe foaie. Și desigur că acel spațiu valoric este creat, da, de către liderul clubului, de către fondatorii acelui club, acelei academii, și acel spațiu tot timpul va reprezenta nivelul acelui sau acelor lideri care au construit respectivul proiect. În cazul antrenorilor, da, dacă este să ne referim la antrenori, pentru că probabil că se vor uita și antrenorii la acest clip, este important de înțeles că tu, ca antrenor, deja ești liderul grupului pe care îl antrenezi și, practic, tu ești creatorul spațiului valoric al grupului, chiar dacă ești puternic influențat de ceea ce a fost stabilit la nivel de club, dacă a fost stabilit. Și o să vedem imediat ce înseamnă asta. Ce este important de înțeles aici este că Ehm, chiar dacă nu o să intrăm în detalii foarte mult în zona aceasta, pentru că pe noi ne interesează cel mai mult ce se întâmplă aici la nivelul ecosistemului sportiv, adică efectiv cum are loc implementarea în practică, da, pe teren, da, a acelui lucru. O să dau câteva cuvinte legate și două principii de bază legate de ce înseamnă un spațiu valoric de calitate, da, care cu adevărat să ducă la îndeplinirea intențiilor și la o creștere autentică pe bune, da, să nu fie doar vorbe goale. Um, În primul rând, da, și primul principiu, o să trec foarte repede prin ele, după care intrăm în esența acestui videoclip, dar mi se par foarte importante de adresat încă de la început, da? E foarte important să observați dacă spațiul din care voi construiți antrenamentul, procesul de formare sau clubul, școala, vine fie dintr-o poziție de forță, fie dintr-o poziție de putere, da? Și care este diferența între cele două, da? În primul rând, dacă este să ne referim la o cultură de forță a antrenamentului, a procesului, a școlii, da? Aceasta vine de obicei din acțiuni, intenții și energii care merg împotriva vieții. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că este foarte multă supunere, este foarte multă separare, judecată, rezistență, control, diminuarea oamenilor, frică și efectiv toate aceste emoții negative și blocaje, practic, care fie țin oamenii pe loc, fie chiar îi duc în jos. Da? Uh, În cadrul acestui sistem, da, de forță, da, el seamănă foarte și este de fapt un sistem dictatorial în care toată lumea trebuie să fie mai jos și să stea mai jos decât liderul acelui sistem, practic. Da? Și aici, din start, puteți să observați dacă mediul în care voi sunteți, sau mediul pe care voi îl formați, da, vine din astfel de energii, da, foarte multă victimizare, foarte multă rezistență, judecată, bârfe și așa mai departe. Și în mare parte aici oamenii scad, da, și nimeni nu are voie să ridice capul mai sus decât nivelul liderului. Da? Aici, în mare parte, liderul și el este într-o fază de stagnare pentru că nu permite nici lui să cască mai sus, dar nici celorlalți. Și na, e foarte multă obediență, foarte multă supunere și, practic, deja este clar ceea ce mai departe se transmite copiilor. Da? De asta e foarte important ca din start liderul și liderii
școlii de fotbal, academii și chiar liderul, antrenorul să înțeleagă ce fel de cultură creează și, desigur, de foarte multe ori se întâmplă că acest lucru este inconștient, faptul că este prezentă o cultură de forță. Am văzut foarte multe cazuri în care antrenorii își pedepsesc jucătorii, îi înjură, îi diminuează foarte mult, îi acuză, da, foarte mult limbaj și acțiuni care merg în direcția fricii și a controlului. Da? Dar asta se întâmplă în mare parte pentru că oamenii, antrenorii respectivi, nu au acces la instrumente care să-i facă să conștientizeze ce ar însemna o cultură de putere. Da? O cultură care să susțină oamenii. Și asta înseamnă cultura de fapt de putere. Cultura de putere înseamnă că liderul, da, nu mai este cupola care oprește dezvoltarea oamenilor și îi ține acolo și îi stagnează. Este mai degrabă pământul fertil, da, din care oamenii pot să evolueze spre visele lor, spre potențialul lor, spre ceea ce își doresc, da? El este acolo ca să-i susțină efectiv și creează un spațiu în care asta este posibil să se întâmple. Desigur că aici limita este cerul, da? Deci fiecare își poate atinge potențialul în funcție de cât de mari sunt visele și obiectivele lui, da? Iar aici, în cultura de putere, da, liderul creează un spațiu în care există colaborare, există comunicare, există încredere, există unitate, da, există dezvoltare, evoluție și senzația de sens că aparțin, că facem lucruri faine împreună și tot timpul există inspirație, viziune, există dorința de a face parte de așa ceva și de a da înapoi, de a contribui. Da? Este un spațiu extrem de fain. Eu însumi am făcut parte din așa spații. Și de asta și mi se pare că asta este o direcție sănătoasă din start, de la care plecăm atunci când ne referim la fie la o metodologie de antrenament, fie la cultura unei școli sau cultura antrenamentului în sine. Da? Iar a doua chestie, e foarte important ca logica antrenorului sau a liderului din acel spațiu, că vorbim de antrenamente sau de spațiul academiei respective, da? Logica leadership-ului să fie o logică trivalentă. Da? Ce înseamnă asta? Atunci când ne referim la logica monovalentă, înseamnă că este important doar eu să ies bine. Da? Eu să supraviețuiesc, eu să trăiesc, eu să am toate beneficiile. Nu contează că ceilalți mor de foame, că nu au acces la resurse, că degradează, că stagnează. Da, e important eu. Eu. Aici e vorba doar despre eu. Da? O treaptă evolutivă mai sus, da, este logica bivalentă, da, în care deja noi doi, da, adică eu și ceilalți facem cumva împreună, reglăm noi, rezolvăm, da, și eu iau anumite beneficii, tu iei alte beneficii. Nu contează că, de exemplu, ceilalți și lumea ar avea de suferit din cauza acestor lucruri, dar e important că noi doi ne-am scos. Da? Uh, și desigur, observați că aici e o chestie în minus și avem, de exemplu, deja logica trivalentă, care se referă la faptul că atunci când creezi un context, un spațiu, un antrenament, o comunitate, un workshop, da, o întâlnire, indiferent ceea ce fac, da, iau în calcul beneficiul tuturor, da? E important eu să fiu pe plus, da? Adică eu să cresc din ceea ce se întâmplă în acel context. E important ceilalți să fie pe plus și, desigur, este important și lumea să iasă pe plus. Adică, efectiv, acel spațiu să fie unul de creștere pentru toată lumea. Și deja puteți observați în domeniul în care activați, în contextul vostru, locurile în care această logică trivalentă este călcată în picioare. Da? Fie voi sunteți pe minus, fie de multe ori ceilalți sunt pe minus, fie lumea, fie toate trei împreună, fie câte două, deci cu siguranță le puteți observa. Și din start, atunci când intrați în lucra cu copiii și a planifica antrenamente și a crea o metodologie și a crea un club, da, tot ceea ce conține interacțiunea cu oamenii, întrebarea din start este, ții cont de logica trivalentă, iei în calcul beneficiul tuturor atunci când creezi viziunea și proiectul la care vrei să ajungi? Și asta e o întrebare foarte bună. Bun, deci asta sunt două chestii de bază atunci când ne referim la fundamentele unei viziuni sănătoase, da? Și tot ceea ce conține ea, misiunea, valorile și obiectivele pe termen scurt, mediu și lung, da? Foarte pe scurt, dar atunci când ne referim la ecosistemul educațional al unui club, da? Aici deja ne referim la acea treaptă, acel strat care are rolul de bază în implementarea acestui spațiu valoric al viziunii proiectului, da? Prin termeni de apartenență, prin departamente, prin formarea culturii clubului sau antrenamentului, pentru dacă ne referim la antrenorul copiii, da? La fel.
practic tu ești acolo un mini ecosistem educațional, da? Conștiința organizațională, adică lumea să funcționeze într-un fel anume pe baza unor valori și principii clar definite și declarate, da? Acest strat are rolul de a forma oameni, da? Deci observați că în mare parte academiile și cluburile de la noi, întrebarea de bază este: oare își asumă ele responsabilitatea pentru formarea propriilor oameni sau lucrurile sunt la întâmplare? Da? Asta este la fel o întrebare foarte bună de pus. Desigur, tot felul de inițiative, programe, workshop-uri, ședințe, întâlniri, dar tot ce are legătură cu integrarea viziunii stabilite, pentru că, până la urmă, asta este obiectivul, asta este visul, da? Și ecosistemul educațional are legătură cu a integra oamenii și a-i direcționa spre a realiza acel obiectiv, acea viziune, desigur, pe baza ceea ce am vorbit anterior, legată de logica trivalentă și pe a fi o cultură de putere, nu de forță. Iar la nivel de antrenor copii, adică spațiul în care are loc antrenamentul, desigur că aceste lucruri sunt prezente, doar că la o scară mai mică. Da? Și, de exemplu, în ceea ce noi vorbim acum, practic voi sunteți, da, fie școala, fie antrenorul, voi sunteți de la ecosistemul sportiv aici, în care voi veniți către mine în acest clip și eu de la ecosistemul educațional vă prezint care sunt principiile sau structura pe care vă puteți construi metodologia. Da? Cumva asta facem noi acum. Și de asta e important să țineți cont în cadrul clubului, mai ales dacă aveți o școală sau o academie, dar chiar dacă sunteți antrenori, da? Să țineți cont că nu sunteți voi unici separați în cadrul acestui sistem, dar tot timpul sunt straturi care vă conțin pe voi și e foarte important să le luați în calcul. Da? Și dacă, de exemplu, nu există un ecosistem educațional la nivel de club, da? Măcar voi să fiți un ecosistem sportiv și educațional pentru copii, adică să fiți un fel de spațiu care protejează și susține jucătorii cu care lucrați. Bun. Deja ecosistemul operațional, tot ce ține de infrastructură, resurse logistice, procese logistice, partea financiară, operațională, juridică, legală, deci astea mă gândesc că sunt clare. Asta este o zonă în care, la fel, are legătură cu spațiul valoric și este important să fie unită cu ea și să fie coerentă, da? Să fie unificată, să aibă intenții comune. Da? Și, desigur, la fel, oamenii care ajung aici să fie ghidați din zona sistemului educațional, pentru că dacă nu există un ecosistem educațional care să ducă mai departe aceste valori, chiar și într-o zonă în care nu prea are legătură directă cu fotbalul, dacă la prima vedere, da? Atunci e clar că vor exista zone în cadrul clubului care vor fi ca un fel de bisericuțe în care vor exista, dar tot timpul vor face lucrurile fie în direcții diferite de cele stabilite, fie chiar împotrivă. Și asta e o provocare. La fel, ecosistemul comunitar, care este mega important, este vorba de familiile care își duc copiii la antrenamente, este vorba de părinții care au grijă de copii și tot timpul vin, aduc, iau copii, vorbesc cu clubul, cu antrenorii, da, toate comunicarea și interacțiunea asta dintre tutori, da, și clubul care își antrenează copiii. Și poate chiar și alte cluburi partenere sau din zonă cu care la fel există o anumită conexiune, o anumită colaborare. Aici, la fel, putem observa că în contextul fotbalului nostru, da, din România și din Moldova, sunt foarte multe provocări în direcția părinților, prin faptul că sunt excluși, da, sau există foarte multă rezistență față de ei, că nu știu, că nu fac, că nu trec, că se bagă și așa mai departe. Dar observați că ei fac parte dintr-un ecosistem, da, cu un strat mult mai jos decât straturile cele mai importante de sus. De fapt, toate sunt importante, dar sunt alte staturi care conțin, practic, ecosistemul comunitar. Atunci, e fain să ne uităm mai sus și să vedem unde, în zona sistemului educațional, nu am intervenit și nu am creat un anumit termen de apartenență, un anumit sistem de comunicare, anumite inițiative de dezvoltare în direcția a ceea ce presupune ecosistemul comunitar. Pentru că dacă aici ei nu sunt integrați și sunt separați, observați că există o gaură extrem de mare care provoacă probleme și de multe ori nu aduce beneficii nimănui. Iarăși, apropo de logica trivalentă. Și, desigur, ceea ce pe noi ne interesează, da, ecosistemul sportiv, care, desigur, are legătură cu deja aplicarea în practică, în teren, a procesului de formare, da, și, efectiv, acea metodologie de antrenament pe care noi am adus-o în discuție la început. Da, și, efectiv, asta vom face astăzi. Ne vom focusa spre a înțelege cum are loc crearea unei metodologii de antrenament, da? Și care sunt factorii importanți care e fain să-i luați în calcul încă de la început,
Iar dacă acei factori nu-i conțineți sau nu aveți acces la ei, e fain să căutați resurse, oameni, spații, contexte din care puteți extrage acei factori de bază și care vă pot susține în a crea propria metodologie. Bun, să începem. Deci, cum are loc sau cum pot eu să-mi creez o metodologie de antrenament astfel încât să înțeleg efectiv ce este important și ce să iau în calcul și poate unde sunt lacunele sau locurile, poate acele puncte întunecate pe care nu le observ și poate ar trebui să le iau în calcul pentru a avea impactul pe care eu mi-l doresc atât în procesul de formare a copiilor în fotbal, dar cât și în interacțiunea pe care o am cu ei. Bun, în primul rând, ce este important, și asta am observat-o deja din nenumăratele interacțiuni pe care le-am avut, atât în coaching cu oamenii în general, dar și cu antrenorii și școlile de fotbal în programele de academie, este că sunt două aspecte pe care clubul, da, trebuie să le controleze, să le conțină, sau antrenorul, da, dacă este vorba doar despre antrenor. În primul rând este vorba despre partea de a cunoaște conștiința umană, da, de a înțelege ce este omul, da, care e treaba cu el, care sunt provocările pe care are, ce îl blochează, ce îl stimulează, efectiv de a înțelege mult mai bine ceea ce el reprezintă. Și imediat o să dau așa pe scurt foarte mult niște informații, dar în mare parte focusul nostru o să fie pe a înțelege dinamica jocului, da? Ce este jocul de fotbal, pentru că asta înseamnă metodologie de antrenament, da? Să înțelegi foarte bine dinamica jocului, ca după aia să o poți transpune într-un proces de învățare, de formare în relația cu copiii, da? Și dacă este să ne raportăm la primul aspect, da? Aici foarte pe scurt, e foarte important de înțeles că conștiința umană sau omul, da? În mare parte, de foarte multe ori se întâmplă că ne identificăm doar cu mecanismul de percepție a minții care este ego-ul, da? Și fiind limitați de acesta și funcționând doar după mecanismele ego-ului, în mare parte de multe ori nu avem instrumentele necesare pentru a gestiona propriile emoții, de a comunica cu claritate, de a avea relații funcționale cu cei din jur, de a crea o colaborare deschisă, de a fi autentici, de a avea încredere și așa mai departe, de a evolua, pentru că practic ne învârtim în cerc în jurul acestor mecanisme ale ego-ului. Și desigur, această parte legată de conștiința umană este subiectul unui întreg program, care este programul de coaching, în care abordăm efectiv ce este conștiința umană și cine suntem noi, da? Și efectiv care sunt instrumentele prin care noi putem debloca acele mecanisme ale ego-ului legate de negativitate, legate de judecată, legate de posesie, control, dominare, vanitate și așa mai departe. Da? Și cum putem evolua la niveluri mai înalte de conștiință, astfel încât impactul pe care noi îl avem în viața celorlalți să fie mult mai puternic și să vină dintr-o zonă de responsabilitate și putere, da? Să nu mai fie din forță. Bun, asta așa în general. Dacă sunteți curioși, puteți să vă înscrieți la o sesiune gratuită. Aveți formularul în descriere. Și acolo putem să vorbim, să vă ofer mai multe detalii legate de partea asta, dacă sunteți curioși, însă mie mi se pare că asta este partea fundamentală, este cea mai importantă de fapt și că cine ajunge în antrenament nu este antrenor, dar este omul. Iar dacă omul ăla conține lucruri frumoase, faine, conține încredere, inspirație, deschidere, comunicare autentică, da? Conectare cu băieții, cu jucătorii, atunci e clar că mai departe antrenamentele în sine vor căpăta o altă culoare. Da? Și asta mi se pare cel mai important. Plus, legat de cunoașterea de sine, pentru că atunci când te cunoști pe sine și te înțelegi ce îți dorești, încotro mergi, care sunt angajamentele tale, da? Ești conștient de sine, da? Înțelegi lucrurile care te blochează și tot timpul găsești resurse și cauți pentru a le depăși. Cu siguranță asta aduce un impact extrem de mare în viața celor din jurul tău, pentru că automat ei vor vedea că crești, că te dezvolți și vor fi inspirați și își vor dori să fie alături de tine pentru că vor simți lucruri faine la tine. Da? Bun. Iar legat de dinamica jocului și acum intrăm efectiv în felul în care noi putem crea o metodologie de antrenament. Da, în primul rând, atunci când ne referim la crearea metodologiei, este important din start de înțeles care este modelul de gândire din care noi plecăm atunci când creăm propria metodologie.
De exemplu, în programul de mentorat, din start, noi stabilim că modelul de gândire din care noi vom lucra, din care vom acționa, va fi unul de tip sistemic, da? Adică vom încerca să vedem lumea, fotbalul, oamenii, echipa, antrenamentul, nu ca părți izolate, elemente mecanice, ci ca un organism viu, da? Ceva care are viață, efectiv, și atunci trebuie să-l tratăm ca atare, în sensul că este imprevizibil, în sensul că instrumentele pe care trebuie să le folosim în relație cu el trebuie să fie diferite și mult mai complexe decât dacă am avea legătură cu un sistem mecanic. De exemplu, dacă aveam legătură cu un motor, de exemplu, da? Clar că acolo lucrurile sunt clare și putem să schimbăm piesele, putem să vedem ce este stricat. Aici lucrurile sunt mult mai complexe, da? Și atunci când gândim analitic, mecanic, încercând să adăugăm ceva într-o parte, efectiv poate să însemne ceva destructiv, da? Sau atunci când încercăm să facem mai multe, poate să însemne de fapt în realitate că lucrurile scad și devin mai puține. Da? Deci e fain din start să înțelegem modelul de gândire din care plecăm. Aici la fel este un domeniu întreg pe care noi putem să discutăm și este subiectul unei ședințe întregi de 2 ore pe care noi o facem în programul de mentorat. Dar, în mare parte, din start, e foarte fain să conștientizezi care este modelul de gândire din care tu pleci în a aborda acest proces, acest domeniu și de aia mă refeream mai devreme la a înțelege ce înseamnă conștiința umană și de a te înțelege pe tine, pentru că mai departe, practic, limitările sau avantajele pe care tu le ai vor fi automat introduse în acest proces, vrei nu vrei. Și e fain, desigur, să fii conectat cât mai mult la avantajele și angajamentele pe care tu le ai, nu la limitările care stau acolo. Bun. O a doua chestie, da? Deci, pe lângă, odată ce am stabilit modelul de gândire și înțelegând, da, ce înseamnă acest model și care este direcția gândurilor și intențiilor noastre și a acțiunilor și abordării, automat, cel mai important, după mine, este nivelul de înțelegere a jocului. Și aici, ce înseamnă așa în mare înțelegerea jocului? Desigur, ne referim la a înțelege dinamica a felului în care jucătorii pot interveni în joc, da? Defensiv, ofensiv, tranziții nu contează. Pentru că de foarte multe ori am observat că antrenorii doar se focusează pe zona mingii, efectiv doar ce se întâmplă în jurul mingii, dar tot ceea ce este în jur, nici măcar nu există un limbaj sau anumite informații legate de chestia asta. Deci tot ce are legătură cu zona mingii. Când, de fapt, dinamica jocului presupune că jucătorii pot să intervină în meci, da? În funcție de distanța pe care o au față de minge. Adică avem zona mingii, da? Cel care are mingea, cel care pune presiune pe minge, da? E foarte important ca ei să înțeleagă ce au de făcut acolo, cum să ia decizii, ce să vadă, cum să pună presiune, ce să închidă și așa mai departe. Dar este la fel de important sau poate chiar mai important, da? De exemplu, ce fac jucătorii din zona apropiată a mingii. Da? Adică cum oferă suport, cum oferă susținere, cum oferă linii de pas, care este timingul în momentul în care fac asta, când să vin la susținere, dar când să creez linii de pas, da? Cum să ocup spațiile, da? Care este poziția corpului, cum să creez spații pentru ceilalți. Deci sunt foarte multe chestii care au legătură cu jocul de fotbal și cu dinamica acestuia, dar nu direct cu mingea, atenție. Și, desigur, deja felul în care se implică jucătorii care se află la distanțe mari față de minge, adică cei care sunt cei mai departe, da? Și anume cum aceștia fixează, da? Cum aceștia creează spații și condiții pentru cei mai aproape de minge, da? Cum creăm lățime, da? Cum creăm adâncime, la fel, cum ocupăm spații. Deci sunt lucruri foarte importante care, dacă nu sunt prezente în metodologia voastră cu claritate, e clar că ele n-au cum să apară, pentru că nu sunt adresate. Și pe lângă asta, da, pe lângă înțelegerea dinamicii jocului, foarte important este de înțeles încotro tot timpul va merge atenția jucătorului, sau mă rog, unde vrem să o direcționăm, pentru că ea tot timpul va fi către minge. Iar obiectivul nostru va fi să direcționăm atenția lui către, nu către minge, dar către unde sunt posibilitățile de acțiune pe care noi le putem face. Adică în care sunt acele oportunități care apar în joc, da? De care eu mă pot folosi și, desigur, pentru a le anticipa, pentru a le folosi, este important să le văd. Da? Iar asta, la fel, este o muncă extrem de importantă și care trebuie să fie adresată în cadrul metodologiei voastre sau ale tale.
Iar aici, din experiența pe care am avut-o până acum, e foarte important să existe un om, da, un metodist, un director tehnic, un specialist care să aibă un nivel ridicat, profund de înțelegere a jocului de fotbal, da? Și din ce am observat de foarte multe ori, da, practic nivelul metodologiei sau ceea ce se întâmplă la antrenament este determinat în mare parte de nivelul de înțelegere. Și dacă nivelul este unul liniar, mecanic, apropo de modelul de gândire de la care am plecat, da? Atunci și mai departe înțelegerea jocului va fi una extrem de rigidă, extrem de mecanică și asta automat va merge către jucători și cu siguranță jucătorii la fel vor fi rigizi, mecanici, fără abilitatea de a înțelege cu claritate și cu adaptabilitate ce trebuie să facă în antrenament. Deci, super importante chestiile astea. Acum sunt lucruri generale. La fel, în programul de mentorat și în programul de coaching abordăm asta în detalii, în sesiuni întregi, ori la rând, astfel încât antrenorii și școlile de fotbal cu care colaborăm să aibă claritate și, desigur, să implementeze asta în antrenamentele lor. Um, Deja, mai departe, da, a treia chestie deja vine foarte important, abilitatea de a crea deja din această înțelegere, da, pentru că dacă cineva are o înțelegere complexă, profundă a jocului de fotbal, asta nu înseamnă că el poate să și o transmită, da? Și de multe ori asta este și cea mai mare provocare a antrenorilor, da? Cum să-i transmit, cum să-l fac să înțeleagă, ce cuvinte să-i spun, ce informații să-i dau. Da? Asta e cea mai mare provocare și asta și este o a treia etapă în crearea unei proprii metodologii și anume acea înțelegere, da, treptat să fie transpusă în niște concepte coerente, clare, care să aibă legătură între ele, da, și treptat să creăm un limbaj comun, da, un limbaj comun pe baza unei idei clare de joc, da. Ce înseamnă idee de joc? Ideea de joc este acel ideal, acel postulat, acea declarație pe care noi am stabilit-o că așa vrem să fim, așa vrem să jucăm, așa vrem să ne prezentăm în meciuri, da? Practic asta este sursa identității și e fain să fie definită cu claritate și poate chiar să fie un brainstorming în jurul acestui lucru, astfel încât ideea de joc să fie cât mai clară și cât mai coerentă, iar din această idee de joc deja să fie creat un model de joc cu principii de joc clare, și, desigur, aceste principii să fie descrise în detalii, deja poate împărțite în detalii mai mici, cum ar fi acele subprincipii care reprezintă condițiile prin care noi aceste principii le aducem la viață și, desigur, partea individuală, felul în care jucătorul, da, interpretează în funcție de situație aceste principii de joc. Da? Deci, fără a crea coerent un limbaj comun în direcția ideii de joc, da? Felul în care noi, în mod ideal, vrem să jucăm și spre ce tindem, da? Atât la nivel individual cât și de echipă, și apoi transformarea acestei idei într-un model de joc mult mai detaliat și coerent, da? Cu principii care să aibă legătură între ele, atunci, dacă nu există claritate în privința acestui aspect, mai departe, orice vrem să facem, deja își pierde din eficiență. Bun. Desigur, odată înțeles modelul de joc, deja este important ca acel model de joc să fie transformat sau să fie definite niște cerințe metodice de bază care să fie un fel de mantra a metodologiei pe care noi o avem, da? Iar aceste cerințe, practic, au rolul de a fi principiile de bază din ceea ce noi suntem la antrenamente și la meciuri, da? Iar asta, la fel, reprezintă și un ghid foarte bun pentru antrenori de a înțelege ce este important să fie prezent în antrenamente tot timpul la nivel de cerințe. Da? Adică ce trebuie să le cer copiilor, da? Sau unde ar trebui să meargă cerințele mele în timpul antrenamentului, astfel încât să mergem spre ideea noastră de joc și spre modelul nostru de joc într-un mod eficient și clar. Da? Și în momentul în care tu, ca antrenor, din acel model de joc, nu poți stabili 5, 6, 10 cerințe de bază care să fie fundamentul procesului efectiv, adică în fiecare zi, în fiecare exercițiu, în fiecare meci, aceste cerințe să fie fundamentul de la care tu construiești. Dacă ceva nu este prezent, da? Atunci automat să te reîntorci la cerințe să vezi, bă, astăzi nu a fost asta, astăzi nu a fost structură, astăzi nu a fost intensitate, astăzi nu a fost informație, astăzi nu a fost timing și așa mai departe. Deci
Lucrurile astea sunt super importante ca de la complexitatea unui model de joc, da? Să fie transformat în niște cerințe metodice clare, care să fie fundamentul procesului, iar pe el deja din model să adăugăm detalii, nuanțe în funcție de ziua în care antrenăm, exercițiul pe care îl avem, tematica antrenamentului, săptămâna și așa mai departe. Da? Bun. Și, desigur, odată aceste lucruri stabilite, este super important ca în funcție de vârsta pe care o antrenați, da, fie că aveți două antrenamente, fie că aveți trei, fie că aveți patru pe săptămână, nu contează. Este important ca treptat să aveți claritate în privința structurii microciclului săptămânal, da? Și ideea de bază merge în a crea un microciclu care să cuprindă, da, în totalitate tot modelul de joc. Da? Poate că sună destul de dificil și poate sună așa destul de complex la început, dar ideea este asta. Cum pot eu într-o săptămână să creez un proces, da, ciclic, finit, astfel încât modelul de joc și ideea pe care noi avem, da, acolo stabilită să fie implementată cap-coadă. Adică de luni până vineri, efectiv să avem un ciclu prin care noi trecem prin tot modelul de joc, adică îl antrenăm, îl învățăm, după aia la meci îl implementăm. Următoarea vine săptămână, iar și mai departe. Antrenăm modelul de joc, da? Îl implementăm, învățăm acel model de joc, pentru că este un proces de învățare, da? Sâmbătă, la fel, la meci, încercăm să implementăm. Deci, știu că poate sună așa vag și extrem de general, dar asta este la fel super important să vă gândiți, bă, care este structura microciclului meu săptămânal, da? Și cum pot să fac astfel încât felul în care eu vreau să joc să fie conținut în întreaga săptămână într-un mod unitar. Da? Și la fel, în programul de mentorat și în programul de coaching, asta facem foarte mult. Focusul este pe a înțelege în detaliu cum putem să ne structurăm pe baza modelului, ideii, cerințelor, da, și gândirii pe care le avem, propriul microciclu săptămânal și de la el deja să creăm un proces de formare eficient. Și desigur, deja mai în detaliu, pentru că am plecat de la global, da, de la lucruri generale, da, mari, da, spre principii mici, spre detalii, e foarte important deja, odată cu structura microciclului săptămânal, să înțelegem ce înseamnă structura unui antrenament, da, ce trebuie să conțină el, da, cum are loc planificarea lui, da, ce înseamnă fiecare parte a acestei structuri, da, ce înseamnă parte de bază, ce înseamnă parte de pregătire, ce înseamnă parte de activare, da, și efectiv deja nuanțele și detaliile din cadrul fiecărei părți care să corespundă cu cerințele metodice de bază, cu modelul de joc, cu ideea de joc, da, cu toate cele spuse anterior. Și deja mai în profunzime, desigur, foarte important să aveți stabilite niște principii clare ale felului în care voi creați exercițiile și, desigur, acele exerciții sau acele principii de creare să respecte, sau cel puțin asta este recomandarea mea, să respecte felul în care copilul, omul, da, învață cel mai eficient, da, și, practic, acele exerciții să reprezinte o stimulare a acestui proces de învățare și e foarte fain atunci când aveți definite aceste principii de creare a unui exercițiu, practic mai departe, atunci când, mai ales dacă sunteți într-un grup, într-un staff de antrenori, da, când toată lumea lucrează la fel, da, deja există comunicare, deja există colaborare, deja puteți idei să împărtășiți și atunci, pe baza unui cadru clar de lucru, da, lucrurile merg mult mai ușor, da, și deja procesul este mult mai eficient și curge în direcția potrivită. Um, și desigur, deja aici, iarăși, în toate etapele pe care vi le-am spus mai devreme, e important să fie prezent un specialist bun, care are un nivel ridicat de înțelegere, astfel încât să creați niște exerciții de bază pentru fiecare zonă, pentru fiecare categorie pe care vă interesează, uh, specifice modelului vostru de joc și cerințelor și ideii de joc și aceste exerciții să fie ca instrumente de învățare pentru antrenorii care intră în proces, da? Și practic trecând prin aceste exerciții și prin detaliile metodice din spate, pentru că nu sunt doar niște exerciții, sunt niște instrumente prin care noi practic învățăm jocul de fotbal în contextul modelului nostru de joc, da?
Normal că va fi important cineva acolo să susțină, adică un metodist care să explice treptat atât teoretic cât și în real, în practică, cum aceste exerciții funcționează și care sunt aspectele importante la care trebuie să atragem atenția. Însă, atunci când ai un portofoliu cu exerciții de bază de la care să pleci, antrenorul, odată intrând în ele și lucrând pe baza lor, deja înțelegând modelul, înțelegând ideea, înțelegând metodologia, automat deja va putea să-și creeze propriile exerciții, dar rămânând în contextul și în cadrul principiilor metodice pe care clubul le are sau, mă rog, antrenorul. Da? Deci, astea, desigur, sunt importante, dar dacă observați, astea sunt ultimele. Deci, tot ceea ce am vorbit anterior, dacă nu este prezent, ceea ce acum se vede la nivel de exerciții, își pierde din valoare și vor fi doar niște exerciții. Da? Și e fain, de exemplu, pe această structură să începeți să lucrați și să vedeți, bă, unde am lacune, unde sunt pe minus, da? Unde am pete negre pe care trebuie să le adresez și fie le faceți singuri, fie, desigur, intrați în colaborare cu cineva, discuții, poate mergeți către oameni, poate intrați în programul de mentorat, de ce nu? Deci, cu siguranță puteți găsi soluții dacă există intenție în direcția asta. Și dacă ești curios legat de ce ți-am arătat acum, eu te aștept la o sesiune gratuită. Da? Este necesar doar să completezi linkul din descriere și cu siguranță ne putem auzi, planificăm o întâlnire și acolo deja discutăm care este contextul tău, care sunt provocările tale, dacă ești școală sau antrenor. Și desigur deja ceea ce este posibil pentru tine, dacă are rost să intri în programul de mentorat, dacă are rost să intri în programul de coaching sau nu. Uh, și chiar și așa, dacă sunteți curioși, poate sunt anumite întrebări, eu vă rog să le puneți în comentarii și vă răspund cu mare drag. Ideea este să creștem, îmi doresc foarte mult să avem așa o comunitate faină în care fotbalul românesc și moldovenesc să crească și să putem spune la un moment dat că ne mândrim cu ceea ce am construit, cu antrenorii pe care îi avem, cu școlile și academiile care sunt prezente și cu nivelul pe care, desigur, îl arătăm atât intern cât și extern. Spor la treabă, zi frumoasă și dacă sunt ceva întrebări, vă aștept fie prin înscriere la sesiune, fie prin comentarii. Pa, pa, zi faină!